Eu o să mă duc spre o spălătorie ca să o spăl mai întâi. Aha. Să-ți explicam. Am fost motiv. La Kauflandul de pe Milco. Așa, Este o stradă care face de vrea să vii spre stadion, spre Tic-Tac. așa, Mergi pe strada aia și este o spălătorie urât undeva pe stânga. ok. Este o spălătorie băgată într-un garaj acolo. Treci de aia, urci panta și prima intersecție la stânga. Faci strada în față sau poți să faci stânga. Am înțeles. Ei, dacă ții strada aia tot înainte, ajungi exact în față la medicina legală. Da, Dacă da. faci stânga pe aia, mergi înainte, te obligă să faci dreapta, strada continuă spre dreapta. Are un nume cabinetul respectiv? Medicina legală, știu că aici i-a dus și cu tot foarte bătut, se ridic. Aha. Trebuie să mă uit un pic pe stradă. Strada e, uite, mă auzit că e un corniș, nu știu să fie. A, deci nu e cartierul Cornișoi strada? Pe stradă, Am înțeles. Cum se cheamă? A, am înțeles. În spate la spital? Nu, nu în spate la spital. Aha. Deci n-are nicio treabă. Da. Eu în spatele meu am cimitirul. În spatele la garajul meu e cimitirul. Am înțeles. Dacă zici cimitir, e mult mai ușor acum. Da. Am cimitirul în spatele la garajul meu. Ok. Bun, e mai ușor. De aici mă descurc. Nu să-ți explic eu prea detalii. Ok, Eu deci... pe partea asta era ușor. Dacă nu treci podul ăla Năcița, vine spre București, nu? Așa. Treci podul ăla Năcița, faci dreapta pe Milco. Ok, Și înainte să treci al doilea pod, mai este podul la micuț, nu? ok. Poți să faci stânga pe o stradă. Sunt două străzi, una care duce sub pod și una care face stânga vine încoace, spre mine și asta. Mhm. Da, mă orientez eu după cimitir. Poți să faci, da, dar nu de la Tic-Tac. De la Tic-Tac faci dreapta să mergi spre Kauflandul de pe Milco. Așa. Și înainte să cobori valea, este strada în dreapta. După prima curbă, da, mergi în față, faci o curbă la dreapta, te îndrepți cu mașina și următoarea intersecție, mai mare, intersecție. E o stradă în dreapta. Dar Și tot încoace la mine. de unde vii? Dinspre izvoare sau? Ah, de la tic-tac. Ok. Ok, ok. Mai multe lucruri. Hai că mă orientez eu după cimitir. Mai ușor era aici, strada principală, pe asta, Republică, până la schimb, dar au făcut-o și pe interzis, mai Mhm. asta e mai urât, am trebuie să numai telefoane. Mhm. Ok, ok. Hai că mă orientez. Nu, Hai, salut.